Bună, dragii mei! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Astăzi vom face o citire generală pentru ziua de astăzi. Să vedem care este energia și poate vom primi un sfat în legătură cu acest lucru. Ca și pietricică protectoare am ales această pietricică superbă, citrinul. Ok, o să o punem aici. Așadar, cărțile au fost deja amestecate și putem deja să facem etalarea. Așadar, pentru prima carte avem un început superb, Împăratul. Wow! O carte puternică, pot spune, în cărțile de tarot. O carte care simbolizează clar o persoană care este ca un împărat, ok? Un lider, o persoană puternică, hotărâtă, o persoană foarte bine organizată. Și avem aici foarte mult foc, în primul rând, pasiune, după câte putem vedea. Haina împăratului este de culoare roșie, ceea ce simbolizează focul, simbolizează pasiune, simbolizează dorința, acea ambiție pe care probabil această persoană o are, ok? În primul rând, ca și zodie reprezentativă pentru această carte, este zodia Berbec. Poți fi chiar tu această persoană sau o altă persoană pe care o cunoști în zodia de foc al Berbecului. Sau poate fi chiar o situație de moment în care tu ești în momentul de față, energia de astăzi. Ești foarte hotărât, ești foarte determinat să faci un anumit lucru. Te-ai decis cu ambiție, cu o voință să faci un anumit lucru, să te organizezi în privința acestui lucru. Ești o persoană foarte puternică. Dacă se întâmplă să fii chiar zodia Berbec, este clar vorba de tine. Dacă cunoști pe cineva care este în această zodie, este posibil să fie vorba despre acea persoană. Mai tragem câteva cărți să vedem exact despre ce este vorba în citirea de astăzi și avem 4 de monede. Ok, aici este reprezentat un bărbat care stă cu niște monede în jurul lui, adică ține foarte strâns o monedă la piept, are în echilibru deasupra capului altă monedă și de asemenea împășește pe încă două monede. Genul acesta de persoană este de asemenea o persoană care a muncit foarte mult la ceea ce are din punct de vedere material, vorbim aici. Avem o persoană care ține foarte strâns la piept ceea ce a obținut. Știe că a muncit foarte mult, însă, atenție, este în regulă să ții la lucrurile pentru care ai muncit, pentru că știi că poate ai muncit destul de mult pentru acele lucruri, te-ai implicat destul de mult să obții aceste lucruri, de aceea îți dă și această energie de protecție, de a le ține doar pentru tine strâns la piept. Dar putem observa că i-a luat un pic din mobilitate și anume că faptul că are această monedă deasupra capului, ok? El efectiv nu-și mai poate clinti capul din loc pentru că o să cadă, evident, această monedă. Ești destul de încordat cu ceea ce ai obținut. Și poate că ar trebui să fii un pic mai relaxat. Este în regulă să ținem la lucrurile pentru care am muncit. Dar nu trebuie să devenim foarte atașați de aceste lucruri materiale pentru că ne va lua din libertate. Acest om nu mai are libertate de mișcare.
Și ce este mai frumos decât libertatea până la urmă? Pot spune că având o atitudine de împărat și ești foarte bine organizat, ești foarte stăpân pe lucrurile pe care le faci, ești un lider adevărat, cu toate astea, poate că ar trebui să știi să și oferi un pic din ceea ce ai, pentru că, până la urmă, mâna care dă întotdeauna va primi. Deci este foarte important să țin cont și de aceste lucruri. Mai departe, avem 10 de bâte. Minunat! 10 de bâte, aici la fel, simbolizează munca ta pe care ai depus-o. Însă trebuie să fii atent că, făcând conexiunea între aceste cărți, să nu te încarci prea mult cu problemele pe care le ai, pentru că poate ai foarte multe lucruri de rezolvat, ai foarte multe lucruri de făcut. Trebuie să știi să te relaxezi când este momentul de a te relaxa. Nu te mai încărca atât de mult cu probleme sau cu lucruri pe care trebuie să le faci în fiecare zi. Poți să le iei un pic mai ușor, poți să gândești un pic ca un împărat, ok? Mai organizat. Poate că unele din spadele acestea nici măcar nu sunt ale tale. Poate preiei problemele de la alte persoane care, nu știu, te încarcă, nu neapărat probleme pe care tu trebuie să le rezolvi, cât persoanele astea vin la tine și te încarcă cu anumite gânduri, anumite probleme ale lor. Până la urmă, fiecare are problemele lor. Este în regulă să asculți, dar încearcă să le asculți într-o energie mai detașată, adică poți fi acolo alături de persoana asta, însă încearcă să nu te încarci cu lucrurile pe care ți le spune, ci să fii acolo, să ai o ascultare deschisă, să găsești puterea de a fi un pic detașat de ceea ce îți spune respectiva persoană și să nu te mai încarci atât, să iei asupra ta responsabilitatea de a rezolva toate aceste probleme. Pentru că și tu le ai pe ale tale și e ok, poți să oferi un sfat, dar nu-ți lua în totalitate în cârcă responsabilitatea problemelor pe care alții le au. Nu trebuie să le spui ceea ce să facă neapărat, adică poți să le pui întrebări, să-i ajuți să-și găsească rezolvarea în probleme. De exemplu, să întrebi cum crezi că ai putea să rezolvi problema asta sau care crezi că este cauza principală pentru care nu funcționează, nu știu, dau exemplu, o relație sau de ce nu reușești în carieră și așa mai departe. O poți ajuta să își găsească singur răspunsuri, dar nu lua responsabilitatea asupra ta. Asta ar mai putea însemna și propriile tale probleme, poate te aglomerezi cu foarte multe responsabilități. Poate este momentul să o iei mai pe rând, să vii un pic mai organizat. Poate împăratul a venit aici exact să spună că este momentul în care tu ar trebui un pic să fii mai organizat, să fii un pic mai în control, pentru că este foarte important să te comporți exact ca un lider. El știe foarte bine strategiile, este un lider adevărat și vine aici să-ți deschidă un pic calea și să îți spună că fii atent la ce faci, responsabilitățile cu care te încarci și încearcă să le pui un pic în ordine, să le așezi astfel încât tu să le aduci la bun sfârșit. Putem să mai tragem o carte pentru citirea de astăzi. Avem aici o carte foarte pozitivă, ceea ce îmi indică faptul că 10 de cupe este ceva foarte frumos emoțional vorbind, deoarece cupele reprezintă apa care este flow-ul emoțiilor. De asemenea, imagini putem observa un cuplu care privește fericit către un curcubeu și pe fundal avem un peisaj încântător, avem o casă, avem doi copii care dansează.
Este o imagine foarte frumoasă, foarte fericită, ceea ce îmi indică faptul că pe plan emoțional, romantic, ești foarte bine. Din punctul acesta de vedere, ești bine. Nu ai de ce să-ți faci griji și poate fi chiar o sursă de inspirație pentru tine. Este chiar poate motivația pentru care faci toate aceste lucruri. Te motivează faptul că ai o familie frumoasă sau pentru că este ceva minunat, 10 de cupe. Și probabil de asta tu vrei să te încarci atât de mult cu atâtea responsabilități, vrei să-ți menții această poziție, vrei să-ți menții această familie frumoasă pe care ai clătit și pentru care ai muncit atât de mult. De aceea ții foarte mult și la lucrurile pe care le-ai obținut. Și într-un fel lucrurile astea te obosesc, te fac să te simți un pic drenat. Așa că poți să iei un pic mai încet, pentru că finalul oricum este unul fericit. Nu este nevoie să ții atât de mult strâns la ceea ce ai obținut, poți să fii un pic mai degajat și ai să vezi că în momentul în care ai curajul de a fi puțin mai generos, vei vedea că nu ai de ce să ții atât de strâns de ceea ce ai obținut până acum, ok? Pentru că mâna care dă primește întotdeauna. Per total, este o citire foarte pozitivă. Împăratul vine să-ți reamintească, poate, că te-ai pierdut un pic cu organizarea și cu aranjatul priorităților. Te-ai încărcat foarte mult cu anumite responsabilități, simți că nu mai poți face față, însă ai o familie care te susține, care este acolo alături de tine. Este obiectivul tău final, poate să îți menții această familie în acest curcubeu, în culori, în fericire. Ceea ce este de admirat, pentru că asta face cu adevărat un lider. Și vei vedea că nu ai de ce să-ți faci griji. Iar ca un sfat final pentru citirea ta de astăzi, avem treiul de băte, îmi cer scuze. Minunat! Treiul de băte, ce arată exact? Este vorba de faptul că te-ai decis. Ești gata de acțiune. Ești în sfârșit, știi ce să faci. Știi cum să depășești situațiile. În concluzie, te-ai organizat, ai zis, gata, acum știu ce am de făcut, am toate resursele de care am nevoie, totul va merge exact cum trebuie, va fi înfloritor, va fi benefic. Te-ai conectat din nou la pasiune, ai făcut lucrurile de care aveai nevoie să le faci, probabil te-ai dus la soție sau la soț și te-ai mai descărcat un pic de aceste lucruri care le ții pe suflet sau ai mai împărțit din responsabilitățile pe care le ai cu prieteni, cu familie, poate la locul de muncă, cu colegii. Te-ai mai degajat un pic, ai mai renunțat un pic la ce ți aici strâns. Ai văzut că prin generozitate și nu țin neapărat de generozitate materială, cât să te exprimi, să spui, să fii sincer cu tine, să fii sincer cu ceilalți, să le spui ce ai pe suflet, pentru că dacă știi cum să-i spui și la cine să mergi, la prieteni, la familie, la cei care te iubesc, la cei pe care îi iubești, întotdeauna vor veni cu un sfat bun, întotdeauna când împărtășești gândurile tale cu o persoană, acestea vor fi procesate prin acea persoană și poate că vei primi altă perspectivă în ceea ce privește problemele pe care le ai sau ceea ce ți în suflet, ceea ce te ține pe loc. Mă bucur foarte tare pentru tine că ai tăria și curajul să depășești aceste obstacole și
că ești atât de hotărât. Mă bucur foarte tare când văd astfel de persoane care sunt hotărâte, au obiective pentru care să muncească și iau decizii cu responsabilitate, merg înainte și au curajul să facă anumite schimbări, ceea ce acest lucru ne aduce numai în lucruri pozitive, evoluție în lumea, în viața noastră. Așadar, dragul meu, sper că ți-a fost de folos această citire, te-a ajutat. Dacă a rezonat cu tine, te rog, lasă un comentariu. Chiar sunt curioasă despre ce este vorba mai exact, dacă ai vrea să împărtășești. Și te aștept la următoarea citire pe canalul meu. Nu uita să dai un subscribe, un like și îți mulțumesc încă o dată. O zi frumoasă. La revedere!